Bună ziua, Ionuț! Bună ziua! Noi suntem azi 20 iulie 2023 la fermele Ildu. Fermele Iliuțe. Fermele Iliuțe. Punem un utilaj în funcțiune și utilajul nostru, adică deja adăugat ca filmim. Surplus, da. Da, ca surplusul. Ionuț, hai că eu acum un pic povestește la clienții noastre sau și ție și despre istoria striptilului. Striptilul a venit de la America, de la un fermier Roy Robson, vreo 35-40 de ani, ca să nu vrea să spune împotriva noutilere, dar a fost saturat cu noutilul. A fost de fapt în zona ploiose și atât de a fost harpantul și atât de distrus terenul cu ploile și nelucrate teren după și început să pierde drastic în recolta. În recolta o plouat, întotdeauna apa sta deasupra și jos harpantul, cum noi văzut, Ionuț, mai devreme. Faptul, da, și mai devreme terenul aici care a fost... Adică, datorită faptului că lucra în nou til și având prea multe ploi, da, i s-a produs harpanul și a avut scăderi de producție. Da. Și el și lucrat și cu cover crops, dar s-a întâmplat ceva și el gândit atunci cum se rămâne la mine multe terenuri nelucrate, adică ca el în capul nou utilistul a fost și o gândit acesta agregatul striptil și început să atunci reanimat terenul, început să preia recolta și nu pierdut în cum el vrut ca nou util, dar terenul trebuie să fie lucrat, adică lucrează în benzi. De la aici a venit 40 de ani tehnologia striptil, după aia jetterul noastră a fost primul care, cum se zice, idei de fermierul, convertat din fer în tehnologia. Adică ieterul care l-avem aici. Da, adică ieterul asta avem la noi ieterul și acum vreau să Ionuț pe tine întreb cum a fost istoria striptilul, parcă noi a fost primele în România care implementat tehnologia striptil. Rezultatele la ieter sunt foarte bune. Avem foarte multe vândute în România. Se pretează foarte bine pe solurile noastre din România, după cum se poate vedea. Prelucrează terenul până la 25-30 cm, ieterul original. Nu avem scăderi de producție, nu avem probleme de harpan, poate să fie umiditate cât de multă, adică are scalificatorul. Scalifică, da, sigur, de la 15 la 30, să zicem, maxim, ieterul american. La 6 secții, să zicem că ne trebuie undeva la 250-300 de cai. Fermiere întrebe, am tractorul 200 de cai, 180 de cai, pot să trage 6 metri? Problema de tras, 6 secții. Da, 6 secții, da. Problema de tras se poate trage, dar trebuie să avem tractorul lestat, că el e un utilaj greluț. De tras îl trage fără probleme și un 200 de cai. Doar că el e greu ca utilaj, cum se poate vedea și la tractorul ăsta, îl ține un pic pe spate. Da. Sau a doua variantă, central hidraulic. Și în momentul când îl ridici sus, să-ți facă două comenzi, și ridicare la capăt și centralul să-l strângă. Deci principiul de funcționare la ieter. Avem roțile astea două pe o parte, două pe o parte. Odată ce îmi fac utilajul să meargă perfect drept în brazdă din acest central, el nu mai îmi dă, el îl ține roțile astea perfect drept în brazdă și nu îmi dă șuturi în centralul tractorului, da? Astea sunt foarte importante. Da. După aia sistem paralelogram. Sistem paralelogram pe arcuri. Aici avem un disc care taie și despică, taie resturile vegetale și despică și solul și dalta o să prelucreze mult mai ușor. Putem face adâncimea și la astea, merge până la 10 cm, avem din roțile astea cu găuri. Odată ce schimbăm mai sus, el o să intre mult mai adânc. Da. După care avem îndepărtătorii de resturi vegetale. Pentru porumbul, da, mai multe. Porumb, grâu, orice. Astea sunt foarte bune și la orz, că îți curăță canalul și îl lasă perfect negru. Îndepărtătorii de resturi vegetale, noi le mai zicem șarici. Și aici e partea cea mai importantă. Adică avem inima utilajului. Avem dalta descalificat,
nu doar scalifică, în spate o să vedem că avem și partea de fertilizat. Adică putem aplica și îngrășăminte, solide, lichide, Solid, lichid, focusat. Adică în sol nu avem evaporare, nu avem pierderi de îngrășământ. Asta este reglabilă. Să curățăm un pic. Asta, partea de administrare îngrășăminte este reglabilă. Dacă eu vreau la 5 cm să am îngrășământul, eu o ridic sus și am la 5 cm. Dacă vreau la 20, o cobor jos și am la 20. Am înțeles, am înțeles. La acest eter, adâncimea de lucru la... Da. Acum el e reglat undeva la 30 cm adâncime de lucru. Dar dacă îl dăm maxim, eu zic să duci undeva și în 45 cm, adică atingem. Da, eu nu-ți ved, voi pus bunkerul. Pot să spune, adică pentru ce bunkerul, în ce perioada lucrăm cu asta și ce face cu bunkere, ce tipuri groșăminte, ca să la clienții noastre, ca să explicem. Bunkerul l-am pus pentru octombrie, noiembrie, decembrie, când se prelucrează benzele deja. Se poate aplica orice tip de îngrășământ solid. Că vorbim DAP, fosfor, azot, orice. Fosfor începe să lucrați la primăvară, da? E focusat în sol, adică nu o să avem pierderi de îngrășăminte din sol. Adică tu lucrezi de fapt vreo 20% din toate terenul tău? Da, cu eterul lucrăm cam 20% din suprafață. Da, 20% din suprafață și asta putem să spunem, deci vreo cheltuieli scutește, cu acum tot îți spune, băi, dar de ce cereale ieftin, nu putem, adică nu încapem în bugetul, putem să spunem că aici tu comunici cu mai multe fermiere, cine deja a cumpărat, ca la 50% scutește cheltuielile în înființare culturii pe 1 hectar. Eterul, cel mai mare consum care l-a scos la 8 secții, a fost un consum de 18 litri. 18 cel mai mare consum care s-a scos vreodată. Acum e în funcție și de sol. De 18 litri oricum nu o să treacă, că 2019 a fost cel mai greu an. Și dacă în 2019 noi am scos 18 litri, acum, de exemplu, ăsta ne arăta un consum de 12-13 litri la hectar. 12-13 litri la hectar. Precum noi taiem benzi, adică facem operațiune. Pregătim banda, patul germinativ, adică în primăvară venim doar cu semănătoarea clasică, cofii, și scarificem și aplicăm groșemințe. Exact. Și pe tehnologia clasică eu consum undeva vreo 70 de litri, da? Până la atunci. 60-70. 60-70, da? În funcție de lucrări. Adică poate spunem 50 de euro plus mâna de lucru, uzura de tractore, plus. Da, în clasic vii cu mai multe tractoare, mai mulți operatori, mult mai multe costuri, mult mai multă uzură pe utilaj, mult mai mult investiție. Aici vii cu un tractor, cu un utilaj, ți-ai pregătit benzele și mai vezi în primăvară la... Și asta multe fermiere întrebe, unde pot să pun groșeminte, care avem opțiune, ce sfătuiești tu la fermierul? Ok, fermierul are 700 de hectare, are tractorul 250 de cai, cu ce tu poți să ansamblezi, adică striptillerul, dieter sau... Noi am pus bazin pe el, dar de preferat ar fi un front turbo în fața tractorului. Și atunci ai și echilibru pe tractor între utilaj și... De la cât până la cât groșemințe pot să bage? Păi, cele mai bune rezultate au fost când s-a aplicat cea mai mică rată de îngrășământ. Ce e mai mică rată? Adică 50-60, vorbim 50, 60, de kilograme. Da? Aha. Am înțeles. Oricum nu există fermier care să nu dea și la semănat. Toată lumea dă la semănat și atunci n-are rost să facem risipă de îngrășământ când putem să facem economii și... Da, pot să și lichidul, da? Putem pune și bazin de lichid, da. Da, aha. Scarificatorul, văd că aici scarificatorul explice tot la clienții noastre, la clienții viitorii noastre, la cât adâncime. Prima întrebare la fermiere, aveți striptil? Avem. Ce adâncime și ce recomandezi adâncime? Că tot e învățat că dacă am scarificatorul să merg pe 1 metru. Da, la cadru. Nu. Explice și ce spune americanii. Americanii de-aia l-au și produs așa să nu meargă mai adânc de 30 cm
Și adevărul că el în funcție discalificat administrează și îngrășământul. Dacă eu m-aș duce la 60 de centimetri, atunci aplic și îngrășământul la 60. Planta o să-mi ajungă mult prea greu la hrană. Da. Cele mai bune rezultate 25-30 centimetri. Rupi harpanul și atât. Americanul ce zice? Americane zice de la 10 până la 20. Asta în funcție În funcție de soluri. Sunt soluri unde îți dă rezultate și la 10 foarte bune, îți dă și la 20. Și asta, hai ca Ionuț, asta cam terminăm cu ieterul noastre de la Etufarm. Spune de la agregatul asta de la Ucraina, care acum azi 20 iulie punem în funcțiune pentru fermele Ildu, acum primul agregatul striptillerul, asta striptil, deci iStrip se cheamă acesta, iStrips. Poți să spune ce părerea ta, cum lucrat, cum se văzut lucrări, povestești ce surpriză sau tu așteptat sau ce neașteptat de la asta. Adevărul, vrei, da? Da, adevărul. Când l-am văzut în tir, am zis că ăsta o să sară din pământ, o să se îndoaie, o să se împrăște, o să facă bucăți. Rezultatele au fost mult peste așteptările mele, mă gândeam că gata, se dezmembrează. E un utilaj foarte bun și dacă stăm să facem diferența între ieterul american și ieterul ucrainean, eu aș alege, nu datorită costului, cât costă un utilaj, cât costă altul, eu aș alege ieterul ucrainean. Ca calitate de lucru. Calitate de lucru, e puțin lucrat mai finuț ieterul american față de ăsta ucrainean, dar calitatea de lucru merg pe varianta ucraineană. Poți să spune ce diferență aici avem, că văd că are diferența către american și iStrip-ul de la Ucraina? Diferența între ele este că pot aplica îngrășământul exact unde vreau eu. Pe de-alta la ieterul ucrainean am niște găurele și pot să-mi reglez talpa, să-mi pun îngrășământul. Adică unde vrei tu. Exact unde vreau adică eu. Nu pierde în adâncime scarificatul. Absolut deloc. Pe când ieterul american, țeava de administrat îngrășământul e fixă. Aia nu poți regla, doar nu știu, altceva. Dar la ieterul ucrainean pot să administrez unde vreau eu îngrășământul, la ce adâncime vreau. Și a doua chestie interesantă la el, el acum cum a fost reglat unde am făcut probele, e la 30 cm. Și cred că pot să mă duc cu el până în 45-50 cm. Adică ce place fără probleme. Ce place fermierul. Exact ce-mi cere fermierul. Da. Eu nu și ce aici diferența? Văd că rota de tasare, adică rotițe, care e aici? Sau principiul același, da? Nu, ucrainenii au gândit un plus pentru utilajul nostru, pentru tractor. La ieterul american nu avem. Ieterul american îl ținem plan, perfect plan, din centralul tractorului. Pe când ieterul ucrainean îi reglăm roțile cât utilajul să fie perfect drept și atunci nu mai forțează așa mult în șurubul de centru al tractorului. Deci, și vorbeam de știfturile de protecție, toate utilajele, zic eu, care merg în profunzime, trebuie să aibă un știft în caz de dă de o piatră, de o stâncă, de un metal care nu poate să-l scoată și atunci să nu ți rupă de-alta sau să-ți facă alte daune, să rupi un știft, un șurub care se înlocuiește foarte rapid. Ionuț, tu mai multe lucrezi câte 3 ani cu getere, cu striptilere. Ce spui, ce feedback-ul unde noi vândut striptilere, ce feedback-ul? Parcă aveam Constanța, Tulcea, în Tulcea avem. Constanța, Tulcea avem, ce acolo Iași, ce e acolo la conservare ape, da? Asta parcă cei mai... Rezultatele sunt excepțional de bune, avem o răsărire mult mai uniformă față de restul tehnologiilor care se fac în primăvară și scoate apa din sol, iar a doua mergem pe economii de combustibil și de utilaje, iar a treia, oameni, nu mai zicem că e o problemă imensă în toată țara, nu doar utilajele care se folosesc, iar a treia variantă avem plusuri în tehnologia asta de striptil, avem plusuri de producție față de tehnologia clasică, datorită faptului că avem o răsărire uniformă din start. Și
Am auzit tot de la fermerul de la Turcia, când deja 2 ani lucrează, are deja mulcea organicul deasupra și nu e atacul de buriane. E adevărat? Sau? Este foarte adevărat că nu există atac de buriană. Și iar mai avem, datorită faptului că lucrăm în benzi, în strip till, noi putem în fiecare an să ne mutăm banda. Dacă anul ăsta am lucrat aici, anul viitor lucrăm între benzile de anul ăsta, adică folosim teren odihnit. Am înțeles. Și putem pune, în ritmul ăsta, putem pune și 4 ani porumb după porumb. Cu asta discuri trebuie. Dacă e vrea bilon, fac bilon Asta pentru primăvară. am posibilitate de înclinare. Acum e pus la jumătate, da? Ca să nu ne facă biloane pentru vară. Dar dacă vreau biloane, Da. slăbesc șurubul ăsta și învârt talerul Da. și atunci îmi face biloane, sau dacă vreau șanț, gen emzurii, putem face și șanțuri cu utilajul respectiv. Adică pentru rapița la 70, da? Da, rapid, floare, porumb, absolut toate. Ionuț, asta doar lucrează la 70-72, da? Minimul 50. Minimum 50 asta, Se poate da? face și pe 50. Ca multe întrebat la 50 și am spus nu putem la 50. Ba E, da, da? ba da, se Ba poate, da, da. se poate face. Numai că la 50, de exemplu, utilajul ăsta e 5,60 m lățimea lui de lucru, e 8 secții la 70. Dacă vrem la 50, atunci ne vin mai mult de 8 secții. Dar putem face și la 50 cm. Deci am înțeles. Deci chiar asta Ne permite 50 e distanța minimă care ne permite tăvălugi. Da, am înțeles. Explice următoarea întrebare. Spune fermerul, întrebe. Eu acum în toamnă am făcut benzi. Ce în primăvară facem? Ce trebuie după aia? Tehnologia asta de lucru mai are un utilaj care se numește refreshener. Da. Acum Avem în curte. avem și în curte. Totul după posibilități. Dacă nu avem fondurile necesare pentru achiziționarea acelui utilaj, putem folosi și etherul pentru reîmprospătarea urmelor dacă le-o lua bureanul sau așa mai departe. Sau le-o sontărit. Apenim ca să usuce mai repede. Se ridică de alta sus și se reîmprospătează urmele. Aia vine cu semănături, orice Cu semănători. orice fel de semănătoare. Semănători, dar trebuie să fie GPS-ul, da? Obligatoriu când se fac benzele pe sol trebuie să avem un GPS bun. Ca să ne păstreze distanța între semănători corecte. Da, în principiu. Uite, eu am fost la Arad săptămâna trecută și am întâmpinat problema în fermi. Eu semăn porumb de 5 ani fermieri, da? Da. De 5 ani porumb după porumb. Da. Cum să fac să nu mai prind în aceleași urme? Și atunci eu le-am pus pe tavă, uite, tematica, strip till, vezi banda, ei lucrau cu plug, cu scalificatoare, obligatoriu perzi banda, nu mai știu unii teren odihnit și unii teren muncit. Și pot să spune pe zone, cum pe zone, aveam în România sud-vest, nord-ost, centru carpatic, spune pentru cine? Pentru ce zone sau orice zone? Orice zone, nu are limite la zone, pentru orice tip de ferme, mai mică, mai mare, mai... Și încă o întrebare. De ce până la acum mai puține tehnologia striptilului lucrat? Ok, noi dezvoltăm zuri, da? Asta una la mine, striptilul. Dar de ce până la acum, adică asta nu-i costisătoare, sau noi vinovate suntem ca nu explicat, sau spune unde aici? Vina, eu mă trag din partea Moldovei, da? Da. Vina nu e la noi. Noi am adus tehnologii, noi promovăm tehnologii, noi facem prestări servicii, facem demo-turi cu tehnologii, strip till, emzuri, ether și așa mai departe. Vina multă e la fermierii. De exemplu, eu zic zona mea, Moldova. Da. În Moldova eu mă duc, stau o oră, explic utilajul la om și după aia zice către băiatul lui, hai să vedem plugul la Lemchen. Adică fermierii noștri le place să vadă parceaua neagră făcută tablă de șah. Adică eu nu ți zic că deja 4 ani misiunea noastră, deci deschidem ochii, deschidem capul, deschidem creierul, ca acum multe, fiecare fermierul acum spune, deci costuri prea mici la cereale, nu avem bani să cumpărăm, nu avem bani, de aici începe banii, costuri de produse otone. Corect. Noi nu le promitem culturi asta
cum îi zice, Adică mai multe recolte vine la mai hectar. multă recoltă decât la clasic. Dar noi le promitem mai multe economii Economie. decât la clasic. Acolo e câștigul adevărat. Da. Uite, am semănat la un fermier în striptil cu emzuri și a zis, pe mine nu mă interesează ce scot la sfârșitul anului. Pe mine Da. mă interesează parcela frumoasă. M-a pus să-i bag 300 de kg din îngrășământ la hectar. Aha. Și eu am zis, stai că e mult, nu merge. Uite, la tehnologia mea tu trebuie să bagi maxim 150 cu indulgență. Nu mă interesează profitul, mă interesează câmpul. Nu e chiar așa. Da, nu e chiar așa, dar anul ăsta chiar acum cu când căzute prețuri, cât exemplu noi unde noi și semenat, unde clienții noastre lucrează pe striptil protil, deci scos cultura de orzu la 7-8 tone la hectar pe costuri de produse 80-85 de euro pe o tonă și pe tehnologia clasică în vecinul scos 160 de euro costul o tonă, produsul o tonă orzu. Da. Și la portul 165-170 de euro sau 150, adică fermerul scos 7 tone, dar 5 euro pe minus. A clienții noastre pe tehnologie striptilul, adică la 80, încă 80 de euro are profit curat. Uite aici e diferența Aici sunt câștigurile. și sfătuind, mesaj pentru fermiere, Ionuț, ce zici tu, mesajul ca gândiți? Nu doar ne aduce profit în buzunar, ne aduce și un timp mult mai liber față de ce aveam. Oamenii în România este cum este cu operatorii, tractoarele la fel sunt foarte scumpi, sunt numai plusuri. Da. Și acum dacă gândim cât costă un scalificator sau un plug și un disc și un combinator, îmi iau 2 utilaje de astea. Deci, Ionuț, hai că spui, adică nu spunem americanul, cât costă asta utilajul 8 secții, 8 rânduri, 8 secții? Păi ăsta ucrainean de 8 secții e în jur la 22.000 de euro. Da, plus TVA. Plus TVA. Da. Și ce vrem mai mult? Adică, Păi un plug bun e 35.000. da, adică vorbim așa, într-un an, adică poți să ai posibilitatea încă unul cumpărat, adică În funcție de ce suprafață lucrezi, într-un an poți să-și amortizezi asta. da, Foarte și ușor. mai puține ca un an, da. Acum, semănători, toată lumea are o semănătoare de prăjitoare. Nu cred că nu există fermă fără Dacă semănătoare. și economisim el, dacă nu vrea să vinde, are semănătoare, adică prelucrat cu semănătoare, ce are în curte, mecanicul, pneumaticul, poți să... Sfatul meu pentru clienții noștri, Adică pentru mesajul, fermi, da. mesajul este: vindem plugurile, vindem scalificatoarele, luăm striptil, vrem firmă, luăm Ether, vrem Ucraina. Eu aș merge din punctul meu de vedere pe Ucraina mai mult decât pe Etherul american. Luăm Etherul, vindem plugurile, vindem scalificatoarele și atunci o să avem economii și profit la sfârșit de an. Și un pic capul liber pentru calculat. Mult mai mult timp liber. Da, Mult și- mai mult timp liber. Exact. Da, Ionuț, mulțumesc mult. Da, Și eu vă pentru, mulțumesc din suflet. Prezentare, da, adică vă dorim succes. Doar cu Ether putem avea succes, Suntem altfel. aici la Dragoș Vode, județul Călăraș. Vă așteptăm oricând la noi, la demonstrații, la orice. Se poate vedea și utilajele. Bine, și domnul operatorul, mulțumim. Mulțumim domnului cameraman. Da. Da.